zânica mea dulce, m-ai lăsat aici să fiu hăituit și înjurat de rude apropiate. Nu mă uita aici. Este strigătul disperat al lui Cornel Galeș către Ileana Ciuculete. Bărbatul spune că a ajuns la capătul puterilor. După ce zânica lui a plecat, familia artistei s-a întors împotriva lui. Mesajul pe care l-a transmis Cornel Galeș în public a fost interpretat și au ieșit vorbe că între el și fiii Ilenei Ciuculete, Mugurel și Cristian, ar fi apărut noi neînțelegeri. Soțul regretatei artiste spune că nu este adevărat. Da, este în război cu familia Ilenei Ciuculete, dar nu cu băieții, ci cu alte rude apropiate de ale ei. Totul a pornit din cauza hainelor pe care Cornel Galeș le-a împărțit la ultimul parastas pe care i l-au făcut cântăreței. Am și făcut invitația să vină toată lumea unde poate, sau la biserică, sau la cimitir, și voi împărți acolo. Acum, vezi tu, există lume care îmi cere să-i trimit cu poștă haine astea, nu se face așa ceva, n-am cum. Nici timp, forța necesară, o să, acolo la cimitir, o să... O să dai cât o să ai? Sunt toate hăinuțele zănicii, ce să fac? Te lasă inima așa? Nu, e înfiorător. Păi și cine a venit să ia costume populare? Că au venit colegi, mă rog, mai apropiate, așa, care au venit și au ales și făceau mereu, Doamne, dar ce fac eu acum? Parcă fur ceva. E un moment mai delicat. Chiar dacă i-a fost greu, Cornel nu a vrut să păstreze hainele artistei. În amintirea zânei lui, pe care o va purta mereu în suflet, Cornel Galeș a ținut să dea o parte din lucrurile pe care Ileana le-a purtat cu atâta grație pe scenă. Ce număr poți la picior? 37. Bine că e 37. Ia uite, e puștea, că sunt mai... Cornel Galeș i-a dat uneia dintre prietenele Ilenei Ciuculete rochia roșie, care pentru el are o mare valoare sentimentală. O să o port cu mare drag. Deci mi-aș fi dorit să o poartă ea, o să o port cu mare drag, pentru că ea a fost prietena mea din tinerețe. De câte ori o să văd această rochie în șifonier sau de câte ori o să îmbrac, o să-mi amintesc mereu de ea. Nu că aș uita-o vreodată, că nu am cum să uit. Noi am fost prietene foarte, foarte apropiate.